Ușor ca să se aude cea mai nouă melodie. În premieră a dus să fie atent, asule. A cine stă la masa mea, șmecherii și mafia? Cine seamănă să adună? Atențiune de la trofea nostru! Pentru toți băieții buni care face parte din trupa de elită. Pentru frățiorul lui, pentru Ion. Pentru surioara Cristina. Și pentru soția lui, să aibă noroc. Dar premieră nu mai față și vocea un pic mai ușoară. Ceea ce vreau să specific la această melodie, așa este melodia și așa o cântăm. N-are nicio referință la nimeni. O cânt de dragul la melodia asta, pentru că la această nuntă s-au strâns doar mafioții! Una, două, trei și mă! Și mafia, cine seamănă să adună, merge toți pe aceeași mână. A venit la nunta asta șmecherii și mafia, și Vasuienul, atențiune din partea lui Trompi, care de fiecare dată a fost la valoare înaltă. Pentru frățorul lui, pentru Magraunu, așa cum am și noi. Să se simtă bine. A început sistemul, de la Biricu al nostru. Pentru Magraunu, fără număr. De la Biricu, da Biricu. Pentru doamna Cristina, fără număr, din partea lui Biricu. Fără număr. Pentru vecinul Magraunu. Pentru Magraunu, mare. Încă o dată, introducerea originală Mafia. Sus la fișii! Asta e cea mai nouă! Pentru cel mai scump frățior, pentru Magraunu, pentru cumnata Cristina, fără număr. Și de nou divărâm pentru toți nunii. Iată ce spune Biricule. Atențiune maximă. Pentru cumnatele care sunt ca și surorile. Pentru Cătălina, fără număr. Pentru fina Casia, fără număr. Pentru cumătra Maria, fără număr. Și pentru toată adunarea asta. Pentru socrii, pentru părinții și atitudinea. Să mă strâng la nunta asta, șmecherii și mafia. Cine seamănă să adună, merge toți pe aceeași mână. Atențiune din partea lui Coada nostru. În primul rând pentru doamna lui, fără număr. Pentru șeful, pentru Ion. Asta e mafiotul mafioților. Iată ce spune. Fără supărare. De la doamna lui Trompi. Pentru Ion, Magraunul cel mai bun frățior. Pentru Cristina, originală. Ok, șefa. Și pentru soție, pentru domnul Trompi. Deci fără supărare. Eu nu beau cu fraierii și beau doar cu șmecherii, că așa mi-a spus tata. Să-mi respect valoarea mea, mă!
La trompeul nostru care știe să țină aproape când este nevoie. Pentru cei mai buni film, pentru Cătălin și pentru Andrei de la doamna lui Tropi. Pentru Daniela și pentru mine la 1 milion. Cele mai speciale fine. Ia, 2, 3, stare. De la Mangronul, 500.000. Pentru surorile lui, cumnatele lui, frații lui și toată lumea prezentă. Iată ce spune Macraonul. Eu v-am frații oameni mari să șmecherii mondiali, cât tăguță pentru ea să dansez cu sora. Eu v-am frații oameni mari să șmecherii mondiali, să trăiască frații mei Macraonul. Fără supărare. Eu nu beau cu fraierii și beau doar cu șmecherii, că așa mi-a spus tata, să-mi respect valoarea mea. Eu nu beau cu fraierii și beau doar cu șmecherii, elită la elită trage și lumea n-are ce-mi face. Ia-te Tropi! Mihaița și de nami să șmecherii mondiali, elită la elită trage și dușmanii n-au ce face. De la Laurențiu pune microfonul cu fir. Atențiune de la Laurențiu pentru Macraonul, pentru doamna lui, pentru doamna Cătălina. După care și mafiotul să-și facă un pasaj din nervul lui. Eu nu beau cu fraierii și beau doar cu șmecherii, elită la elită trage și dușmanii n-au ce-mi face. Macraonul la valoare și cu Tropi nume mare, nu-l uităm nici pe Cornel și Vasu ește la fel. De la Mihaiță Piticu, care întotdeauna și-a făcut sistemul așa ca la București. Originalul de la Mihaiță Piticu. Fără număr de la Mihaiță Piticu. Pentru Macraonul, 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 fără număr. Pentru Cristina, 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 fără număr, fără număr, fără număr. Pentru mafiotul, originalul. Și pentru social, pentru fabrica de bani de la Mihaița Piticu, fără număr, fără număr, fără număr, sistemul mafiotă! Pentru nașul Macraonul
toată dinastia Magraonu. O jumătate de milion. Yeah. Fii atent ce spune. Pentru Magraunu și pentru Cristina, cea mai șucară pereche. Coadă, fii atent aici. Vreau să știe tot poporul dinastia Magraunu. Moare lumea, moare mafia e la. Atențiune de la Birigu. Fără lumea de la Birigu. Pentru mafia Magraunu, care ni se potrivește. Pentru doamna Vali, fără număr de la Birigu, fără număr. Pentru Vali, una, două, trei, și bă! Este! Birigule, fii atent aici. Dar vreau să știe tot poporul dinastia Magraunu. Elită la elită trage și dușmanii n-au ce face.